gândeam înainte de a începe să vorbim, ce înseamnă podcast? Nu? Nu e o întrebare? Și te-ai gândit să mă întrebi pe mine. Nu, să discutăm despre asta. Știi că mi se pare, acum a apărut de ceva modă și în România, moda asta a podcastului. Ce înseamnă un podcast? Adică tu cum vezi ideea de podcast? Nu cred că sunt cea mai potrivită persoană să-ți dea un răspuns, pentru că e primul podcast la care particip și nu urmăresc podcasturi, din păcate. Dar l-am întrebat pe Vladi înainte să plec de acasă și el a zis, vorbiți vrute și nevrute. Așa că probabil... Asta ar fi definiția podcastului. Da, el mi-a zis că tu mă întrebi și eu răspund și că putem să avem o temă sau nu. Nu, cred că podcastul, din perspectiva mea, cum văd eu ideea de podcast, am fost o singură dată invitat la un podcast, face diferența față de oricare alt format, că nu trebuie să întreb doar eu, chiar dacă e podcastul lui Marius Tucă. Adică, cred că podcastul devine al celor doi din momentul în care ei au început dialogul. Știi, înțelegi ce zic? Un fel de, că ne dăm cu presupusul. Când tu mi-o ridici la fel. Da, adică e mai mult decât, știi, vine moderatorul sau realizatorul și pune întrebări și invitatul trebuie să răspundă. Sigur că eu ar trebui să țin un fir așa care să meargă prin tot podcastul, dar nu cred că e obligatoriu. Cred că lăsăm, știi cum e, let it be, lasă fie, cam asta cred că trebuie să fie ideea de podcast. Hai că am găsit o definiție bună, nu? Eu cred că e ca o discuție între prieteni, așa un fel de nu ne aude nimeni, nu ne vede nimeni, da, și atunci nu te supui cumva unor rigori de studio de televiziune cu reclame, sau ai reclame? Ai reclame. Nu, când ajungi mare, ai reclame, nu? Da, eu sunt mic, tu fă-mă mare. Mergi pe... N-ai tras... N-am tras lozul care trebuie, lozul câștigător. Dacă ești joci cu mână moartă. Nu e adevărat. Întotdeauna, uite, ca să începem cu adevărat să fie acest podcast. Un podcast adevărat. Da, viața... Apropo, trebuie să zici, stai un pic, trebuie să zici bună ziua, bună seara sau nu? Asta nu cred că ține de asta. Poți să te dezbraci în timp de podcastului. E adevărat, poți să te dezbraci de tot în timpul podcastului. Nu, aici nu are legătură cu... Poți să ceri un șervețel? Poți să ceri un șervețel, poți să ceri o spiritoasă, poți să ceri orice. Firul... ideii de podcast sau ce vreau Marius, să fac eu. poți să am un șervețel? Tu chiar vorbeai serios? Eu am crezut, o să vină un șervețel la un moment dat. Uite, îl pun pe masă aici și o să-l ai. Dar ai răbdare că o să vină și șervețelele. Firul ăsta despre care vorbeam a venit și șervețelul, pardon de expresie. Stai un pic că te întrerup, că la podcast poți să te întrerup, poți să putem să facem orice. O să vorbim mai despre faptul că la podcast poți să întrerup, poți să faci orice. Zi. Poți să te întreb cum te-ai hotărât tu să faci un podcast, că ești cumva la spartul târgului. Eu întotdeauna am fost primul în tot ceea ce am făcut, dar acum sunt la spartul târgului. Dar îmi place să vin tare din urmă. La școală întotdeauna am stat în ultima bancă și probabil că sunt ultimul elev din ultima bancă atunci când vine vorba despre podcast. Vreau să spun ceva interesant și mi-ai luat ideea. Nu vreau să spun nimic interesant, că n-am cum să spun. Podcastul tău despre ce e? Că știi, comedianții despre totul și despre nimic. Bun. Podcastul meu este despre și cu oameni frumoși. Oameni despre care eu cred că viața lor poate fi un roman. Vezi, mai obligat să fac eu cumva introducerea. Al meu nu e un roman. Știi că vorbeam la un moment dat despre asta cu Irina Margareta Nistor, zic, viața ta e un roman. Ce? Un roman? E un roman fluviu. Ba da, viața ta e un roman. Uite, viața ta e un roman fie și numai din momentul în care te-am cunoscut eu și știu câte lucruri ai făcut și ce s-a întâmplat. Și apropo de viața mea e un roman, viața ta e un roman, ce îmi place că ăsta e la podcast, că te poți pansa. Cu ce începe? Păi al tău. Nu, cu ce începe când ai scrie o carte sau ai scrie despre viața ta, care e un roman? Cu ce începe? Că nu trebuie neapărat să încep cum încep povestirile clasice. M-am născut, nu știu cum. Care ar fi prima? Mi se pare amuzant că mă întreb asta, că la un moment dat ne gândeam să scriem o carte despre lucrurile pe care le-am făcut. Nu despre mine personal, dar despre lucrurile pe care le-am făcut, pentru că nu neapărat așa din perspectiva glorioasă că am făcut o grămadă, ci din perspectiva experienței
care e la fel ca oricare și poate diferența a fost că noi suntem mai nebuni și mai irresponsabili pe partea de ce riscuri îți asumi și cumva le-am dus la capăt și atunci e o experiență pentru că, știi, e vorba aia, românii o au, cu bani poate toată lumea. Și mi se pare așa un exemplu foarte bun pentru toți oamenii care au vise și se opresc la nivelul de a visa, mâine îți intră în minte alt vis și tot așa și nu duci nimic până la capăt din vari motive. Și în principiu e frica de eșec. Și atunci m-am gândit cât de tare ar fi să facem o carte despre toate lucrurile pe care le-am făcut, că poate deveni un exemplu pentru altcineva care stă ascuns adică el poate să fie genial, poate să aibă o idee genială și pur și simplu nu o face pentru că e frică. Dar n-ar fi o carte despre mine. Adică poate că dacă m-ai forțat tu să fac o carte despre mine, un roman, cum spui tu, aș începe prin a-și spune că sunt totuși și nimic în același timp. Adică dacă fiecare dintre noi, dacă stăm să ne gândim la cine suntem, adică mulți poate la final reușesc să realizeze, alții nici atunci, treci prin tot felul de-a lungul vieții, prin tot felul de stadii în care crezi că ești ceva sau cineva, dar eu sunt în stadiul în care cred că sunt nimic și totul în același timp. Personalitățile puternice folosesc definiția asta, totul și nimic în totul sau nimic. Dar apropo de mentalitate, apropo de această teamă de eșec, crezi că este caracteristică pentru români în general? Sau mai degrabă pentru români? Nu, cred că e general valabilă. Eu cred că românii au un colac de salvare pentru că noi nu avem educație. De exemplu, acum se bagă în școli educația financiară pentru copii. Generația mea n-a avut nicio educație financiară, adică, bine, nici n-am prea avut finanțe, nici a mea, nici nu s-a discutat. Adică banul era o chestie, cum să zic, aproape străină, era o chestie de supraviețuire și cam atâta, adică sigur că erau importanți, dar nu pentru că în cred că sensul dacă unei educații. ai educație financiară și gândești un proiect după cutumele clasice, probabil că faci mai puțin. Adică până o întorci pe toate părțile, te gândești cum ar fi, 50% probabil că s-ar lăsa. Românii au noroc pentru că neavând toate bazele astea clasice de a face un business, mai scapă câte unul cu o nebunie din asta frumoasă, fără să se gândească cât bag, cât îmi iese, în cât timp îmi recuperez banii și să aibă noroc să creeze... Cred că peste tot în lume e nebunii frumoși și nu stau să facă un business plan, ca să zic așa. Da, eu cred că în Occident mai puțin, pentru că totuși ei sunt învățați de mici și ce dai pe mere... Dar teama aia de eșec, pentru că noi cu toții avem vise, da? Eu cred că noi nu avem o teamă de eșec, cred că avem o teamă de ce o să zică lumea. Mai degrabă, mai decât. E clar. Și din păcate pentru designerii români în orice fel de domeniu, ei au o teamă vis-a-vis de consumatorul român, care cumva e atât de isteț încât anulează orice fel de produs care poate fi făcut la superlativ. Dacă e produs în România sau de un român, îl lăsăm ușor deoparte și... Da, teama de ceea ce spun ceilalți o văd și eu, am văzut-o întotdeauna în anii ăștia de libertate. Adică mai degrabă faci ceva ca să nu vorbească lumea decât să faci ceva în care crezi tu. Și m-am întâlnit de atâtea ori cu ideea asta, care cum să zic, te scoate cumva din eul tău cel mai personal, te depersonalizează. Nu crezi? Bineînțeles, pentru că nu ai nicio șansă să mulțumești poporul, masele, nici măcar pe ei tăi nu-i poți mulțumi și atunci singura șansă pe care o ai e să fii mulțumit tu cu tine, de lucru pe care îl faci. Noi cam tot ce am făcut n-a plecat de la ideea asta creatoare, care nici măcar nu mai devine creatoare în momentul în care te întrebi ce își dorește lumea, ce îi place omului, ce ar vrea să lansăm. Adică dacă pleci de la ideea asta, inevitabil vei face ceva asemănător cu ce este.
Nici ce vei crea nu o să fie cu totul nou, dar poate să fie inspirațional, să aibă o parte din tine și să ai șanse să faci ceva bazat pe lumea ta, experiența ta, în sfârșit. Deci Nu știi cum văd asta eu, adică tu ai ideile tale, ai visele tale, ai aspirațiile tale, ai imaginația ta și dacă te raportezi la ceea ce spun ceilalți, e ca și când ai vrea să zbori fără aripi. Cam asta văd eu. Da, ce ai făcut tu și cu toată modestia ceea ce am făcut eu, cred că întotdeauna n-am stat să ne uităm nici o secundă la ceea ce spun ceilalți. Sigur că am avut de-a face cu ce spun ceilalți, am văzut asta, dar întotdeauna am mers înainte sau am făcut fără să ne uităm la ce spun ceilalți. Eu nu știu cum ai făcut tu, serios. Păi, adică vrea să știi, îți dai seama, nu e ușor. Nu știu cum ai făcut tu, dar spun că eu sunt produsul eșecului de a mă integra ca și copil în societate. Și am încercat de multe ori să fiu cum trebuie. Și nu a ieșit. Și partea dramatică a fost când încercam foarte mult, nu eram un om fericit în niciun caz, pentru că încercam să fiu produsul... Dar încercai, pentru că încercam vedeai și ce nu se era întâmplă bine. și nu era Adică, deloc Marius, nu era bine. Adică dacă tot încerc să fiu drăguță, cum dorește lumea, să fiu în niște pattern-uri clasice și nu e bine nici atunci... Pe în primul nu erai tu, Alexandra. Dar pot să fac... Am uitat să fac prezentările. Dar vor fi făcute pe copertă, ca să zic așa. Bun, te rog, continuă. Faci efortul ăsta pentru că e bine să fii parte din societate. Așa te învață de când ești mic. Vrei lumea să te placă. Dar dacă faci eforturi să fii cum trebuie și vezi că nici așa nu-i bine, pentru că oricum va veni unul care o să zică dacă erai un pic mai așa, poate că era bine, atunci probabil că la mine s-a petrecut declicul ăsta în care am zis fuck it. Târziu? Adică nu. Din fericire de vreme, am trecut... Acum e un trend ca toți să fim cool. Adică până și termenul de cool, săracul a devenit o chestie... nu mai e cool să fii cool. Dar toți care erau cool pe vremuri, adică diferiți și prin exprimare, prin modul de a fi diferiți, pur și simplu, toți au trăit niște copilării mai ciudate, când nu erai chiar cel mai popular din curtea școlii și nu neapărat că erai urâțel, dar pur și simplu pentru că nu dădea bine, nu făceai lucrurile pe care le făceau colegii tăi. Și atunci, dacă ai norocul să ai momentul ăsta, de fapt, de awareness, nici nu știu cum să zic în română, momentul ăsta de conștientizare că, de fapt, ești minunat. Declic, exact. îi spune. Și să mergi pe drumul tău, devii un fel de sclav al societății, ajungi să ai 60-70 sclav al locurilor comune. 60-70 de ani și să te întrebi cine sunt. Habar n-am. Nu, și ce am făcut până acum, adică ce s-a întâmplat. Uite, apropo de asta, mi-aduc aminte, povestea Horațiu Mălele, și n-a povestit-o odată, cred că e și într-o carte de-a lui, că era mic, nu vedea bine. Ce să mai, era ultimul copil din curtea școlii, din lume, de fapt. Până când un profesor l-a văzut desenând și a zis, băi, tu ești genial. Și el spune, și din momentul ăla am început să fiu. Era altfel, nu se adapta. Noi exact. avem un podcast foarte deschis, că îmi place acum cum sună podcast. Trebuie să spunem că înregistrăm, nu are importanță din ce motive, într-un loc în care nu avem aer. Practic ne respirăm unul aerul celuilalt. Nu avem aer în momentul ăsta aici. Nu că n-ar fi suficient spațiu, pur și simplu așa s-a întâmplat. Da, foarte interesant ieșirea asta din locurile comune, din a da bine față de ceilalți. E greu, și de a începe să devii tu. Dar apropo de cool, uite, îți mai spun o temă. Am auzit-o foarte mult în ultimii 10 ani. Ce trebuie să te reinventezi. Ce vrea să spună autorul, ca să zic așa, că sunt unii care, scriitori mari, personalități mari, care au fost ei nu s-au reinventat niciodată pentru că ei au curs într-un fel. Au fost o lavă, un jar de la început. După umila mea părere, că acum toată lumea e spirituală și e foarte bine, dar trebuie să se ducă all the way, adică nu poți să fii spiritual azi și mâine nu. Cred că e vorba despre puterea fiecăruia de a fi
fii cine vrei să fii în fiecare dimineață. Adică mulți oameni nu înțeleg capacitatea infinită pe care o au de a fi. Este un joc în fiecare dimineață. E un joc infinit. Poți să începi ziua fiind cine vrei să fii. Majoritatea mergem la job, avem familie, avem copii, urmăm cursul, știi, societatea spune să-ți iei o casă, să ai 2 copii, eventual băiatul născut mai devreme, ca tu când mor să aibă grijă de surioara lui, so on. Cu copacul, bine, asta cu copacul e mai mult din mit decât... Numai acum devine, acum cu energia verde și cu asta e automat, trebuie să plantezi nu un copac, ci 100. Am o prietenă care a fost șefă de agenție la bancă foarte mulți ani. E o tipă senzațională și de fiecare dată când mă duceam să facem o operațiune bancară, ea spunea, băi Alex, taică-miu, făcea pantofi. A avut o mică fabricuță de pantofi. Poți să mă dezbrac și eu, da? Meu, te rog frumos. Păi numai, că nu trebuie șervețel. S-a întărâtat treaba. Visul meu cel mai mare e să fac pantofi. Și am zis, băi, ce aștepți? Apucă-te de făcut pantofi. Da, mă, dar cum? Adică, în primul rând, am un job bun, pe care dacă îl las, nu mai am cum să trăiesc. Nu știu dacă o să-mi iasă, trebuie să investesc 15-16 mii de întrebări și ea în continuare, probabil că e șefă de agenție și în sufletul ei are acest gând ascuns cât de tare ar fi fost dacă făceam pantofi. Sunt mulți care au avut un vis de felul ăsta sau au avut un talent pentru ceva anume și nu și-a urmat talentul. E o altă chestiune. Marius, am făcut de 15.000 de joburi. Adică, ok, am avut acest moment în care mi-am dat seama, băi, n-ai cum să supraviețuiești. Pe bune, adică oricât ai vrea să te integrezi, nu ești făcut pentru asta. Și trebuie să supraviețuiești, adevărat. Exact, și am făcut o grămadă de joburi, care mai trăznite, până în momentul în care mi-am dat seama că nu e drumul ăla, adică mă duc într-o direcție care nu mă va satisface, nu financiar, adică nici și măcar nu vei fi tu, și nu vei fi tu, Alexandra. Adică te duci, te cocoșezi în fiecare zi mai mult pe drumul către acel job. Simțeam că devin mai... apăsată, exact, mai... nu era... Și când a fost declicul? Și ai zis, viața mea ar trebui să fie parfumul. Am plecat într-o altă țară după ce am terminat facultate care nu exista în nomenclatorul de meserii în România. Asta mi se pare super tare, să poți să faci facultatea, dar meseria ta să nu existe. Și am plecat așa în 3-4 zile dintr-o familie de intelectuali într-o țară fără niciun fel de legături cu familia mea, cu educația mea. Într-o țară străină, cum s-ar spune. Străină de mine, da. Unde a fost o aventură grozavă. Am avut noroc să întâlnesc numai oameni buni și a fost grozav, adică nu o să regret niciodată, dar nu s-a încununat cu vreun succes profesional, pentru că în momentul în care atingeam, să zic, un apogeu pe meseria mea și pe pregătirea mea, trebuie să mă întorc în țară. Da, dar ai schimbat lumea ta. Lumea ta dintr-o dată era alta, cu totul alta. Așa străină cum era. Plecatul ăsta așa de 2 luni, de 2 ani pe bune, fără familie, fără matca familiei, a fost declicul, momentul în care mi-am dat seama cât de important e să călătorești, dar nu să călătorești ca un turist neapărat, să călătorești așa cu toate canalele deschise, să îmbrățișezi nou și să diferitul. fii ca un burete, să absorbi tot ceea ce ți se întâmplă. Și din călătoriile astea mi-am dat seama că pot să aduc absolut toate lucrurile care mie îmi plac și eu rezonez cu ele, să le aduc, cum ar fi să le aduc acasă? Mai ales că eu adică de câte ori aterizam și simțeam mirosul de București, nu știu cum, chiar dacă lumea spune că e nasol la noi și că nu e, toți vor să trăiască pe nu știu ce insulă, mie mi-era bine. Și când mă duc în Bucovina la ai mei și miros și un pic de Bucovina, simt că sunt acasă, mă ia așa cu o căldură în stomac, mă simt bine. Și am zis cât de tare ar fi să facem și noi un magazin cu lucrurile care îmi plac mie. Vezi ce zic? Mie și noi și acum, când vezi, eu zic noi. Eu niciodată nu zic eu. Eu nu pot să zic eu, pentru că mi se pare că sunt așa un produs
tuturor lucrurilor pe care le-am văzut, care aparțin cumva întâmplărilor, tuturor, oamenilor știi? și așa mai departe. Da, de asta noi orice informație avem despre procesul ăsta prin care trecem de a crea parfumul, să zicem, sau de a crea bijuterii, sau de a crea orice, îmi place să-l împărtășesc, deși mulți zic, băi, informația e pe bani. Asta e clar, tot Primești ce mult spui, mai mult înapoi. dar mi se pare Dacă nu te-a pus colosal, să pentru că nu e a vizi. ta, nu ți aparține. Adică trebuie să o primești, decizi ce faci cu ea și să o dai la rândul tău să zboare în lume, nu știu cum să zic. Și am făcut, de asta zic că și acum mi-e greu să zic eu fac, eu dreg, na? Totul este despre mine, că nu e despre mine. Și am zis, pentru prima oară am curaj să fac acest magazin cu chestii care îmi plac mie. Absolut minunat, adică... Păi nu că dacă faci un business plan, nu e absolut minunat, A, că nu, tot nu, ce îmi nu. place mie, surpriză, Deci nu-mi place decât mie. Asta cu business plan-ul, apropo de business planul, cum vrei să-i spui, dacă era să fac business plan-ul ăsta la tot ceea ce am construit după aia, probabil că nu mă apucam niciodată. Știi bine ce spun. Bine. Dar apropo de cei 2 ani în străinătate, spuneai că ai cunoscut oameni minunați. Cum crezi că atragem oamenii care vin în viața noastră? Sunt după sufletul nostru, sunt după spaimele noastre, sunt în funcție de trăirile noastre. Fiecare are parte de oamenii pe care îi merită. Ar fi o temă de discuție. Tu cum vezi asta? Pentru mine este o enigmă, pentru că fiind o personalitate introvertă, mi-am ales să am nu pot să zic business, nu pot să zic afacere, un mod de a trăi extrem de extrovert și intru în contact cu foarte multă lume. Ce paradoxal, tu fiind o introvertită. Exact, după 15 ani, în curând facem 15 ani, încă mai am probleme de socializare, chiar dacă ei vin pe terenul meu. Tocmai pentru că am creat acest spațiu fără niciun fel de compromis. Tu când intri acolo, l-am lăsat mic, exact cum e, știu că acum se poartă Trebuie să le spunem că se cheamă creator. Nu trebuie să le spui. Ba nu, ba știi da. de ce nu trebuie să le spui? Știi că noi am mai avut discuția asta vis-a-vis de nume. Pentru că, așa cum eu am descoperit, pentru că am fost un căutător, nu pentru că am citit ziare și reviste. Să caute și ei. Locul ăsta trebuie să fie pentru căutători. Descoperit. Și are legătură cu ce m-ai întrebat tu, pentru că noi avem, adică după 15 ani încep să devii oarecum cunoscut și în niște medii unde nu ți-ai dori să fii cunoscut. Pentru că ce facem noi e nișă creativă, asta înseamnă 15% din piața de consumatori, deci de oameni care totuși ar cheltui bani în zona asta. Noi intrăm în contact și cu restul procentajului, nu doar aia 15% care știu de ce vin, care înțeleg de ce magazinul are 30 de metri pătrați și nu are 250, de ce nu e foarte luminat ca un magazin mainstream. Adică intrăm în contact cu oamenii care intră în acest spațiu mic unde noi respirăm, cum ziceai tu la început de camera asta. De podcast, da? Și nu zic nici măcar bună ziua. Și pe mine mă supără reacția mea, știi că eu sunt spectatorul reacției mele și zic, păi Alex, de ce te super că omul intră, tu spui bună ziua, într-un spațiu mic, e ca la tine în living, cred că tu ai living-ul mai mare decât magazinul nostru. În casă. Iar omul nu răspunde, se întoarce cu spatele și începe să cotrobăie pe un răftuleț acolo și te trezești spunând o frază stupidă, gen... Pot să vă ajut? Bine, deci am încercat asta, că pot să vă ajut pe toate tonalitățile, să pară prietenesc, să nu deranjez, să nu... Înțelegi? Deci încă am problema asta și îmi dau seama că ar trebui să... Da, spune-mi, te rog, oamenii... Nu știu cum ți alegi, nu știu cum intri în contact, nu știu cum... Cred că o poartă deschisă e să zâmbești. Mi se pare, eu mergând și pe scooter și pe bicicletă și cu mașina, când merg pe scooter, dacă mai tai cuiva calea și e foarte încrâncenat și vrea să mă bage în toate originile, am învățat să zâmbesc și îmi dau seama cum instantaneu... Absolut. Și nu trebuie să te uiți la persoana respectivă. Marius, instantaneu omul zâmbește. E ca o chestie deci molipsitoare. O reflexie până și de ce să nu fie pasul meu înainte pe care îl fac? Ok, am greșit sau a greșit el, dar încrâncenarea asta cotidiană
Dacă o schimbi către un zâmbet, păi, face minuni. Și atunci cred că depinde și de tine cum întinzi o mână către exterior și pentru mine e un exercițiu etern să fim prezenți, știi, în moment, pentru că gemenii, eu sunt geamăn, gemenii au capacitatea asta Nu de e a nimeni zbura... Atât de a timp cât zbura există cu gemeni, mintea. toate celelalte zodii sunt bune. Hai că și tu, leu, de pe poziția ta îți lipsește Așa, coroana, adică... Zi, că ziceai bine. Adică avem problema asta de a ne zbura mintea, de multe ori, dacă intră cineva în magazin, noi suntem doi, Claudiu îi poate ajuta oricând și oamenii își doresc să interacționeze cu noi. Stai să mănânc rahatul până la final. Te rog. Nu, că nu vreau să te întreb, vreau să adaug ceva la știi, în momentul ăla poate mă gândesc la 7000 de idei trăznite, de proiecte, de cum să facem și am așa un fel de poker face. Da, e altcineva care e drăguț, se uită în ochii tăi, e la cheremul tău. De ce să ai nevoia ca tipa care stă pe un fotoliu și în mintea ei să se ridice și ea să zică, bine ați venit la noi? Înțelegi? Eu lucrurile astea nu le înțeleg. Pentru că e dorința lor de atenție și atunci mi-aș dori din tot sufletul să încerc ca problemele celorlalți să nu devină problema mea. Și ăsta e un exercițiu, apropo de introvers, pe care încerc să-l fac tot timpul. Dacă, știi, tu vezi prin ochii tăi, vezi ce vrei tu să vezi, trăiești Noi toți trăim în lumi paralele, pentru că tu îți formezi o viziune asupra zilei tale, eu o altă viziune. Dacă tu intri în spațiul meu și mă vezi prin ochii tăi, e responsabilitatea ta. Și eu am cam, știi, la peste 40, cumva nu-ți mai pasă dacă tu alegi să mă vezi într-o anumită ipostază care tot ție nu-ți convine. Nu mai este treaba, nu mai e treaba Nu mea am deloc. nicio șansă să fiu mai bine. Bine, îmi dau seama, acum ascultându-te, ce exercițiu extraordinar pentru un geaman, pentru o fire introvertită, să fie în relații cu publicul, să spun pe înțelesul tuturor. Asta, într-adevăr, a fost o provocare, cred că foarte importantă. Adică, în viața ta, care eu cred că e un roman, ăsta a fost un alt declic extraordinar de a merge mai departe, de a construi, de a ajuta ceea ce faci, de a-ți ajuta visele. Când eram copil, mi se părea că dacă mă izolez, o să fiu un om fericit. Și așa s-au creat foarte multe lucruri. După aia am început să citesc și să ascult o grămadă de oameni mai deștepți decât mine, care spuneau că e foarte interesant să ieși din cocunul tău și să încerci să-ți vezi problemele, să-ți vezi reacțiile, că doar așa poți să devii un om mai bun, n-ar fi, cred că, cel mai bun termen, dar poți să crești. Pentru că e ca un exercițiu pe care îl faci tot timpul și atunci, ca să nu devină o frustrare pentru mine, fiecare encounter, că e exact ca un encounter, e ca o întâlnire cu un om cu care nu am chimie, nu pot să rezonez, nu mai iau ca pe o... Nu te întâlnești nicăieri, pe nicio lungime de undă, cu nimic, da? Nu mai iau ca pe ca eu pe un eșec, sunt sau și ca el pe, e și... Trebuie să facem ceva, știi? să ne întâlnim undeva. Să văd dacă găsim bucățica aia de mijloc de unde putem începe. De multe ori găsim, de multe ori nu găsim. Uite, apropo de oameni, Adrian Păunescu spunea o chestie extraordinară. Cei mai importanți oameni au apărut în viața mea, oameni pe care am cunoscut, atunci când ei aveau cea mai mare nevoie de mine. Și mie mi s-a întâmplat lucrul ăsta de multe ori, apropo de oameni. Spune-mi, te rog, în acest roman, care este viața ta, sau viața ta care e un roman, parfumul, e cel mai important personaj? Am un prieten care acum câteva luni îmi zicea: băi, Alex, tu vrei așa să devii această bătrânică care e pe strada Doamnei și face și drege cu parfumurile? Și reacția instantanee a fost: da, sigur, eu nu mă văd făcând altceva. De ce? Pentru că am nevoie ca mintea mea să producă, pur și simplu. Să se joace, n-am o problemă cu idei, cred că sunt un addict. Cum zice addict în română?
Că am trăit prin Londra foarte mulți ani. Păi să-i întrebăm că aici avem londonezi aici de față. Adică cum alții au Cum se traduce? probleme cu... Da, la adicție, la în sensul mine ăsta, a devenit o dependență, riscul pe care ni-l asumăm tot timpul. Și acum spun o chestie foarte mare și pentru mine, să știi, pentru că mi-am dat seama de chestia asta recent. Nu cred că o să pot vreodată să trăiesc fără această dependență de risc și de a face din idee material. Pentru că faci dintr-o idee care de cele mai multe ori e nebună, o întorci pe toate... Așa, o vezi ca pe un risc. Bineînțeles, Vezi pentru lucrul că ăsta ca pe nu un te risc. adresezi, Marius, oamenilor. Adică aș putea, dacă cineva mă plătește bani buni, aș putea să fac pe bandă rulantă produse care știu din start că vor aduce bani și vor fi de succes. Dar mainstream-ul e plin de rețetele astea. Și când ești diferit, poți să zici și ciudat, ce să vezi, îți vin și idei ciudate. Și riscul pe care ni-l asumăm este că ideile astea ciudate ar putea să devină un produs și prin produsul ăsta oamenii să experimenteze ceva nou. Și partea noastră, adică parandărătul, să spun așa, nu este ce rulaj avem, câți bani facem, so on. E câtă lume trăiește visul meu și se bucură de el. E ca și când intră în bula asta pe care eu am creat-o de la început și am zis, ok, e lumea mea. Ce o să se întâmple? Dacă nu o să vindem nimic, vedem pe parcurs. Și se identifică până la urmă cumva cu tine. Asta e și la poezie. Adică trăiești un vis, e ca și când te culci, începi și visezi și partenerul tău din pat, de lângă tine, intră în visul tău și aveți se un transmite joint prin adventure. pernă și visul trece frumos dintr-o minte în cealaltă sau dintr-un vis în celălalt. Păi asta se întâmplă și la poezie. Eu am auzit de nenumărate ori spunând că parcă am scris și eu poezia. Adică, până la urmă, oricât de frumoasă ar fi, oricât de altfel ar fi poezia, e importantă că ajunge la cineva care se pune în starea mea, citind-o, Exact. de parcă ar fi scris-o. Și rezonează cu fiecare cuvânt. Ăsta e lucrul cel mai important și transmisia dintr-o minte într-alta aproape că se face instantaneu, pentru că e vorba de lectură. La tine se poate face în timp, poate să dureze această chimie ceva timp. Stai să spun, că suntem la podcast, putem la face orice, poți să te întrerup de... Putem orice, da. Și spunând, o să fac asta toată viața, mi-am dat seama, mi-auzeam vocea și mi-am dat seama că intru în aceeași capcană, ok, creăm parfumuri, facem chestii, facem mai multe decât altcineva care se duce la birou și înapoi acasă și în vacanța de vară cu familia. În sfârșit, facem ce ne place înainte de orice. Facem ce ne place, nu e un job, dar atenție, ești în același pattern, șoricelul în care wheel, e pe știi? roată, da. Pentru că avem aceeași dependență, adică avem o dependență, nu e aceeași și am zis, băi, trebuie să învăț și să... Nu neapărat să învăț, dar să mă pregătesc că dacă viața mă va pune în situația în care trebuie să o iau de la capăt sau să fac ceva cu totul nou, să nu am nicio urmă de regret pentru ce fac acum. Și știi, gemenii își imaginează. Ăsta e un lucru bun și un lucru mai puțin bun. Și am încercat să-mi imaginez, ok, nu mai fac asta. Lucruri pe care le facem de 15 ani. O să supraviețuiesc? Și răspunsul a fost desigur. Normal. Și mi-am dat seama pentru o secundă toate lucrurile fantastice pe care le pierd, aș putea să le pierd, pentru că fac asta de atâta timp și nu încep să fac și altceva. Parfumul are suflet? Sigur. Numai că noi Parfumurile pe care le faci tu, pentru că sunt și parfumuri pe care le-ai făcut tu, le-ai împrumutat, le-ai dat ceva din sufletul tău? Dacă tot au suflet sau sufletul lor de sine stătător, din creația, din mintea ta? Poți să-mi spui nașa parfumurilor mele? Pot să spun nașa parfumurilor, dar asta nu înseamnă că automat ai dat din sufletul tău parfumurilor. Marius, nu există un proiect pe care l-am făcut care să nu fie despre noi. Nu există. Și spun cu cea mai mare deci e clar că ai dat tot din sufletul tău, din sângele tău, din mintea ta. Fiecare are un sens pentru noi
Iar acum mai nou am decis să facem o linie nouă, deși nu e despre linii, e un proiect pentru alții care își doresc să facă parfumuri pentru un business sau pentru imaginea personală sau așa și nici ăsta nu l-am făcut fără să îi rog pe fiecare și să se gândească bine dacă vor să apeleze la serviciile noastre, nici măcar serviciile nu sună foarte bine, dacă vor să plece în călătoria asta cu noi, să ne lase să ne punem amprenta, pentru că nu pot, adică nu mă chiar lasă dacă e sufletul, vorba despre ei, exact, despre personalitatea lor, trebuie să spui ceva și din amprenta pentru ta. că poate unul din puținele daruri pe care le-am primit e să văd în oameni plus valoare. Și poate că asta e una din greșelile noastre comerciale la magazin. Oamenii vin să se identifice cu un parfum, vin să își găsească identitatea într-un miros și știu de când intră ce o să le placă, dar știu de când intră și ce o să le stea excepțional de bine și o să-i pună într-o altă lumină. Pentru că tu i ajuți să dar facă nu asta. e acceptat. Știi? Și tot timpul ridic ștacheta și spun, băi, uite, ăsta e pentru cine ești acum și știu că o să-ți placă, dar lasă-mă să te parfumezi și cu cine cred eu că ești. Și cum faci radiografia ca să vezi cine e și cine ar putea să fie, să devină? Nu ai o rețetă. Nu e o rețetă. Pentru că, în primul Sunt rând, senzori, trebuie... e experiența, În primul rând trebuie să fii instinctul. foarte vizual și la noi, pentru că facem și chestii legate de fashion, e vizual și cumva creierul instantaneu înregistrează alegerea de pantofi, cum sunt mâinile, cum ești machiat, ce culoare de păr, adică toate lucrurile astea instantaneu, ca la Robocop. Te mai înșeli? Rar. Rar, dar mă înșel. Adică am avut surpriza să-mi intre în magazin niște oameni total blanc, știi? Adică nu puteai să te... Adică te gândeai, e un om plictisitor, nici nu știu ce caută la mine, știi, ca un șoarece de bibliotecă, pentru că și în cazul ăsta creierul ți-l bagă într-un sertăraș, adică faci un profil vrând nevrând, iar în momentul în care deschideau gura, erau cu totul altceva, n-aveau nicio legătură cu... Senzațional. Cu șoarecele de bibliotecă. Senzațional, senzațional și în procent de 90% totul se revărsa către experiențele senzoriale. Adică oamenii vizual nu spuneau nimic, dar erau foarte atenți la ce mănâncă, ce citesc, la mirosuri. Vezi, oameni care sunt foarte greu de citit și descoperi în ei un univers întreg. Eu mi-aduc aminte de prima noastră întâlnire, că a fost cumva, aș spune, violentă, dar nu în sensul fizic, bineînțeles. Violentă, că s-au întâlnit două lumi. O lume, lumea ta care știa despre ce e vorba și o lume, aș spune, hai nu, pe repede înainte. Cam așa mi-am trăit viața, în mare parte viața contra cronometru, care eu știam ce vreau și ce nu vreau, ca să mă las purtat de tine, să mă descoper de fapt în ideea de parfum, în ideea de ce vreau, de cum sunt acum, ce vreau să fiu și așa mai departe. E adevărat că eu, trăind pe repede înainte, eu din prima secundă am vrut să mă duc cel mai sus, la esențele, la parfumurile cele mai tari în sensul bun al cuvântului. Nu? Și mai luat și a zis, aș putea să-ți fac un profil. Ia, de zeița antică, ciobite la nas. Am învățat că adică oamenii nu agrează adevărul, știi, venit de la ceilalți. De fapt, nu agrează... E absolut imposibil Nu vor să-i arăți așa cum sunt. E absolut imposibil să te vezi din exterior. Iar în momentul în care oamenii vorbesc despre tine, multe lucruri nu-ți convin pentru că e cu tot o altă percepție, iar percepția ta despre tine e aia cu care te naști și o cultivi. Știi de când am început să simt asta? A fost un șoc pentru mine. În momentul în care mi-am auzit vocea înregistrată, mi-am dat seama că ascult un străin, că nu sunt eu, și atunci am avut primul semn de întrebare, dacă eu știu cu adevărat cine sunt și mai ales cum mă văd ceilalți și ce diferențe între felul în care mă văd eu, mă simt eu și felul în care mă văd ceilalți. A fost un șoc. Așa, descrie-mă. Pot să descriu relația noastră de...
Adică în relația Orice aș noastră... spune a fost chimie de la început, cu toată violentarea Bineînțeles, reciprocă. numai că a fost chimie, puteam să zic că ești un infatuat, ignorant la început, adică dacă nu eram cine sunt și nu-ți dădeam o șansă, pentru că asta Este cu datul... descrierea care mi se face cel mai des. Dar de la prima impresie pe care o lași, eu întotdeauna încerc să... Descoperi mai departe. Și știi, aș zice să țin partea, dar nu e despre ținut partea, adică oamenii cu care să nu intru judeci, în să nu contact cu și etichete la vorbesc început. despre tine, îți țin partea în sensul în care ei nu-ți dau nicio șansă să descopere mai mult decât arăți. Știu asta foarte bine. Și adică multe ori îmi pun problema să-i las, pentru că dacă e decizia ta să ai masca asta, să-i las să creadă ce văd sau să le spui, vorbesc despre tine cum te percep eu. Deci, ideea e să-i lași. Am prieteni foarte buni, care la rândul lor aveau prieteni și când venea vorba despre mine, prima reacție sau prima descriere este întocmai aia despre care vorbeai. Ăștia cunoscându-mă pe mine de ani de zile și știind, de fapt, structura mea, felul meu de a fi, se luptau cu ei să le spună că nu sunt așa. Până când le-am zis, faceți o mare greșeală. La început mă simțeam măgulit. Ce bine că am prieteni care mă apără și încearcă să spună cine sunt eu cu adevărat. După care mi-am dat seama că e inutil. Mai ales pentru că oamenii nu vor să iasă din eticheta pe care au pus-o. Foarte greu fac asta, aproape imposibil. De acord? Și depinde ce mindset ai. Adică ce vezi, reacția ta, toate lucrurile astea vorbesc despre tine. Nu vorbesc despre cel la care te uiți. Absolut. Asta nu înțelege lumea. Adică dacă tu vrei să vezi rău, vrei să vezi urât, tu ai o problemă de percepție și de la tine vin lucrurile astea. Am încercat și eu să-mi educ asta foarte tare, pentru că, mai ales lucrând în presă, văzând o imagine, văzând o declarație, automat pui etichetă din perspectiva meseriei de gazetar. Și încet, încet m-am hotărât să fie o judecată, dacă vrei, mai elaborată, să am răbdare un pic cu personajele și așa mai departe. Dar uite, voiam să spun ceva important, dar am uitat. Nu știu ce voiam să spun. Mi-aduc aminte chiar acum, chiar în timpul podcastului. Stai o secundă. Nu vrei să mai vorbesc eu și ți-aduce aminte? Nu, dar te rog. O să mi-o pierd și eu în Da, te rog. Zi măcar tu să nu o pierzi. Ups, am pierdut-o. Hai, nu fă asta. Era vorba cred că era vorba despre etichete, de a judeca oamenii, de a... Exact când zici judecat, mai toți spiritualii spun că ăsta este plusul pe care vrei să-l scoți din sistem ca să vezi cine ești. Toate judecățile nu sunt făcute de mintea omului. Mi-am adus aminte. Zi. Deci mi-am adus aminte că în ultimii ani, având business-urile astea cu restaurantele, am început și eu să ghicesc oamenii de cum intră în local sau pe terasă. În funcție de cum sunt îmbrăcat, gesturile pe care le fac. Nu mai spun, adică știu dinainte cam ce comandă, cam câți bani au, cam de ce au venit aici și așa mai departe. Dacă e o întâlnire de pur și simplu de business sau o întâlnire de dragoste și așa mai departe. Și exercițiul ăsta, din fericire, l-am căpătat atunci când am avut invitații la televiziune. Și aveam niște imagini despre ei, dar ei se developau cu adevărat în timpul dialogului. Și atunci a fost un alt pas în a nu mai judeca oamenii, pentru că am descoperit la niște oameni pe care, să spunem, nu că nu dădeam doi bani, mi se părea că nu fac, să descoper niște oameni cu niște profunzimi și din cauza emoției, din cauza acestei, faptul că erau temători în fața camerei. Și știi unde am ajuns? Am ajuns în momentul în care nu m-am mai întâlnit, nu mai voiam să mă întâlnesc cu invitații înainte de emisiune. Să nu spună ceva, să nu rămân cu gândul și mă întâlneam direct în studio. A fost pentru mine o chestie, bine, în afara invitațiilor pe care îi știam sau eram prieteni, am avut și invitați de felul ăsta. Și era un exercițiu absolut extraordinar, că practic începeam un dialog de la zero. Nu aveam idei preconcepute. Sigur că văzusem personajul, că ăla a zis nu știu ce când a venit, sau mi-a dat mâna nu știu cum și avea mâna transpirată, știi? Lucruri de felul ăsta.
Copiii fac treaba asta cel mai bine. Pentru copii, prin ochii copilului vezi experiența nouă. Părinții strică de cele mai multe ori pentru că încearcă să explice și să pună în mintea unui copil concepte. Concepte care nu sunt universal valabile, ci aparțin părintelui. Există o vorbă care spune că în momentul în care îi spui unui copil, ăsta este un pahar, el nu mai vede paharul. Dacă te întreabă, îți arată o pasăre și spune, ce e, tati, asta? Și tu îi spui, este o pasăre, din momentul ăla copilul nu mai vede pasărea, vede conceptul de pasăre. Și atunci eu cred că e foarte greu pentru un adult care s-a format, adică peste sparcul ăsta de energie universală cu care te naști și tu tot adaugi cât un layer și de obicei societatea te pune, îți mai pui o haină pe tine și mai pui o haină pe tine, să ajungi la maturitate și să spui, din momentul ăsta eu aș vrea să dau o șansă tuturor, să nu fiu judgmental, să nu pun etichete și să dau o șansă fiecăruia. Dar poți să încerci. Adică oamenii nu se schimbă pentru că spun, am ajuns la un nivel în care nu se mai poate face nimic. Schimbarea poate să devină și 5 minute pe zi dacă faci ceva diferit. Adică și toată lumea acum vorbește de meditație și ei cred că dacă o să stea o zi întreagă gândindu-se la nemurirea sufletului vor fi mai buni. Dacă îți dai 10 secunde pe zi să te uiți la cer fără să spui e cer albastru, va veni ploaia, adică pur și simplu să îți eliberezi mintea de orice fel de gând. Știi de unde pleacă asta? Tot din locurile comune și din ce te învață lumea, viața, să nu greșești, să nu superi pe cineva. Oamenii n-au înțeles și în continuare e greșeala asta. Cred că poți să faci ceva peste noapte. Cred că dintr-o dată poți să devii guru într-o noapte pentru că ai avut o revelație. Ori știm bine că în spatele fiecarei revelații, în spatele fiecărui succes stă o muncă în mintea omului, în brațele lui, în imaginația lui și modelul ăsta de a deveni peste noapte ceva, nu contează ce, este cel mai grav lucru care îi se poate întâmpla unui om, să se mintă atât de dureros în legătură cu ce ar putea să devină peste noapte. O să-ți împrumut exercițiul meu pe care îl fac de câteva luni. Încerc nu să înțeleg din perspectiva raționamentului, ci să mă resetez în ideea în care timpul nu există. Știi că se spune că avem doar momentul de acum, iar mâine nu există. De ce nu există? Pentru că devine acum. Dar în momentul în care înțelegi că timpul nu există, anulezi speranța. Speranța fiind un concept pe care ți-ai construit toată existența. Absolut. Asta este pentru mine complicat și e complicat să ieși din niște parametri care te reprezintă. Gândește-te cum e să trăiești fără speranță. Pentru că tu, în momentul în care zici, ok, acum sunt sărac, dar cu siguranță, în viitor, norocul îmi va surâde și va fi mai bine. Asta e speranța. Dar asta îți face aproape imposibil să acționezi acum. Pentru că tu tot timpul vei aștepta un mâine, ai speranța că undeva, cândva, ceva se va întâmpla și pe strada ta. Dacă anulezi speranța, poți să trăiești în momentul de acum, pentru că totul se întâmplă acum. Adică dacă ai ceva de făcut, începe acum. Știi că a trecut timpul foarte repede. A, da? Da. Nu că avem un timp anume, dar nu aș vrea să le dăm... Știi că în momentul în care a venit cineva, persoană importantă, cu un lighean de icre negre, n-am mai simțit nevoia să mănânc icre negre. În momentul în care vin într-o... Știi că cum e asta cu esențele tari să țin în vase mici? Sau... În momentul în care vii cu asta, mănânci cu poftă, știi că se termină. Așa că oamenii trebuie să aștepte și următoarea întâlnire, că o să ne mai vedem. Vrei să zic ceva amuzant? Dacă știam că mă întreb despre romanul meu, da.
Este că n-am terminat. Îți ziceam pas, adică dacă începeai să mă întrebi de Da, parfumuri, nu știu ce. E un pretext. Știi, adică ego mai lucrează și mai bagă coada, mai... Știi care e chestia asta? Știi, păianjenul, imaginează-ți că nu sunt leu, sunt păianjen, țese o pânză sau un fir după care construiește totul. Așa trebuie să fie, având în vedere și libertatea pe care o dai discuției. Păianjenul țese primul fir, da, pe care îl trece dintr-o parte într-alta, care devine punte. Viața mea e un roman, era acest fir. Acum, plasa, noi o țesem împreună așa cum ne vine. Dar apropo de asta, uite, ultima întrebare legată de viața mea e un roman. Și după aceea am niște întrebări. Am un chestionar care se cheamă chiar chestionarul lui Marius Tucă. Iar ăștia care ar fi vrut ca acest podcast să continue la nesfârșit, că sunt convins de asta, știu ce vorbesc, să mai aștepte. Mai vine. Adică aroganța și infatuarea... mai cer și eu un șervețel. Da, aroganța și infatuarea de care vorbești mă caracterizează atunci când e vorba de meseria pe care o fac în cântoare. Dați șervețele la toată lumea, să ajungă până... Voiam să mai spun Dar ceva. știi că o să zică toată lumea, bine mă că a făcut și ăsta întrebările. Auzi? Câte ai? Când făceam eu podcasturi, chestionarul lui Marius Tucă l-am de vreo 10 ani scris. Nu, câte întrebări? Sunt multe, dar răspuns pe scurt la ele, că vreau să se încheie cu asta. Dar până atunci, uite, apropo de intuiția, știi, nu mai trage cu coada ochiului. Știi că eu aveam deformația asta de ziarist, mă duceam la întâlniri și întâlnirea care era importantă aveau foi pe masă. Și eu aveam un defect, dacă vrei, sau o calitate profesională, trăgeam cu ochiul, cu coada ochiului să văd care e abordarea ce e și vedeam din start și știam, aveam un minut înainte să fiu pregătit. Noi n-am discutat niciodată, că nu avem timp ceea ce am discutat acum. Dar intuiția mea descoperea o Alexandra, da, Paven, exact așa cum ai fost la acest podcast. Ce-mi place ideea de podcast. Știi că, de fapt, când făceam eu podcast în România, nici nu exista podcastul. Dar știi că ne-am dezvirginat în direct sau... Da. Adică tu prima în direct oară la așa, de eu vârf. prima oară... În direct și la o oră de vârf. Acum nu știu dacă va fi primul pe care o să-l dăm, da? Probabil că așa va fi, că așa e, toate încep cumva și ăsta e începutul meu în podcast. Doamne ajută! Normal că nu o să fie primul, că chiar vreau să zic, adică dacă să încep fie cu primul. mine se uită eu și tu și exact nimeni. Știi că ăștia vorbesc de publicul de calitate, dar ei vor să le dea publicului de calitate manele și melteneală ca să facă follower și audiență și subscriber. Nu mă interesează asta și nu mint când spun asta. Mă interesează să vadă podcasturile mele cei care vor să descopere. Da, de ce care să merită, nu aș putea spune, și de sunt ce arogant. să nu descopere eu cred că șpilul ține în ce întrebi. Și asta e adevărat, Pentru e că important. tu poți să ai într-un cântăresc de manele, poți descoperi un om senzațional Am pe care avut... nimeni nu-l vede ca pe Bineînțeles omul din că spatele unui da. hit. E greu, dar se poate și asta. Tu știi că noi tot timpul am avut discuțiile astea în care eu spuneam, dar de ce nu faci și o nebunie încolo? Și tu Am mai întrebat de podcast și tu mi-ai zis la un moment dat că trebuie Da. să faci. Motivul pentru care fac, sau ultimul argument, sau motivul este Daria. Daria Natucă, fetița mea, pentru că mi-a zis, dar tu de ce nu faci podcast? Că uite, e altceva, e o altă chestie. Și nu mi-a zis că pentru că face toată lumea. Asta apropo de reinventare, că ziceai, toată lumea zice de reinventare, să te aliniezi la momentul de acum, poate ăsta e răspunsul, să faci un format nou care se mai numește... am încă 100 de ani în mine, înmagazinați, ca să pot să mă care pot să arate un Marius Tucă reinventat. Dar ți-am zis că nu sunt de acord cu ideea de reinventat. E să te descoperi pe tine. Mie mi se pare... În timp și în spațiu, mergând înainte. Așa, și de ce nu te descoperi când ai... Păi nu asta fac. Stai un pic. De ce nu În te manelist. descoperi când ai în fața ta un om care n-are legături evidente la prima vedere cu tine? Absolut, dar o să fie și oameni de felul Pentru ăsta. că e o încercare pentru tine și mi se Nu pare... mai trage de timp. Hai zi cu întrebările. Nu întrebările. O singură întrebare mai era legată de... Ce nu-ți convine, o dai la spate, nu e știi? adevărat, nu. Continuu dacă nu asta Nu, era. vedea ta, să ai și tu un Ți-am zis că o să fac și invitat. asta. Mi-ar plăcea, o să fiu primul. O să fac și asta. Ultima întrebare legată de viața ta, care, după părerea mea, este un roman. De-abia acum începe, dai și tu 3 pagini la prefață, Nu, ai nu, fost, nu, nici nu, măcar este- prefață. Spune-mi câteva personaje esențiale din romanul ăsta al vieții tale. Persoane, oameni,
inimi. Să încep cu bla bla, cine m-a ajutat. Nu asta vreau. Personaje importante. Adică, de fapt, stai un pic, că nu asta vreau. Spune-mi tu, care Cred sunt că eu sunt personajele importante? personajul important. Păi, Iar e adevărat. restul adică norocul pe care l-am avut să întâlnesc cu oameni Păi, buni, de-aia viața ta e un roman, că tu ești personajul principal. norocul este că eu am ales să-i văd oameni buni. Extraordinar Adică spus. să vorbesc despre oameni adică dacă tu vrei să-i faci bun, dacă tu vrei să-i vezi bun, dacă vrei să să înveți ceva de la ei, e opțiunea ta. Am o listă dar pierdem vremea cu o grămadă de oameni speciali pe care îi cunosc și mă bucur că îi cunosc, pentru că din fiecare am învățat câte ceva, dar Vladi? ce cu el? El mi-a dat... Copilașul tău, El ca mi-a să dat- zic așa, că devine dita mai... El mi-a dat șansa să experimentez nu rolul de mamă, ci definiția... Încetează cu telefonul, că Nu, să ziceam ceva... știi de ce m-am uitat? Țineți ideea și continuă. Eu funcționez întotdeauna în regim de live. Și acum am obiceiul ăsta de a mă uita, știi? Îți mai vine o știre, o informație. N-are ce să vină, că dialogul nostru e în afara timpului. Te rog. Da. Deci Ce te-a pentru învățat? mine m-a învățat să fiu altcineva. Adică pentru mine partea asta de a fi mamă nu este neapărat Despre a fi legătura mamă, ta ci cu despre a fi... copilul, ci să devii... pentru că știi că eu l-am crescut pe Vladi de la o lună în parfumerie timp de 3 ani. Acolo a stat 8 ore pe zi, de multe ori despre asta că avea carte de muncă de la o lună. Iar eu 3 ani am uitat cine sunt. Nu știam, eu eram tot timpul mama lui Vladimir. Ăla cred că a fost declicul cel mai mare, pentru că n-am avut timp de depresie postnatală, în sfârșit stăteam cu el, îi dădeam țâță pe băncuță afară. Țâță pe băncuță. Și devenisem mama lui Vladimir, nu mai aveam nimic din Alexandra. Ideea asta, conceptul că ești, mai ales să dai seama, am născut la 35 de ani, și pe la 30 eram și eu plină de ego, mi se părea că rup norii, că fac, că dreg, deja știam, aveam principii, totul era, dacă se întâmplă și nu e conform principiilor mele, nici nu vreau să văd. Și Ai ieșit de mult din asta haina cu nașterea a fost practic nu cu nașterea, cât cu creșterea lui Vladi intensiv timp de 3 ani, a fost ca un duș rece, pentru că m-a dus la nivelul la care ești practic exact cum am început, totul și nimic. Eram totul pentru un copil și nimic pentru că nu mă mai... Adică mă uitam în mine și nu mai eram nimic din ce eram te-a înainte. făcut să fii altcineva. Da. Răspunsul e Și cred că m-a făcut un om mai bun și dacă o iau așa dintr-o perspectivă egoistă, cred că mai mult eu am învățat decât el de la mine și învăț în continuare și mi se par copii Învățăm întotdeauna de la incredibili copii. dacă îi ascult și le dai șansa. Și eu învăț la Daria în fiecare zi. Hai să trecem la întrebările astea, să văd, dar rugămintea mea este să răspunzi pe scurt, cum ar veni. Dacă e nevoie la o întrebare să mai răspunzi. ceva simplu. Chestionarul lui Marius Tucă. Cine ai fi vrut să fii? Cine n-ai vrut să fii niciodată? Aș fi vrut să fiu oricine. Și cine n-ai fi vrut să fii Nu niciodată? există. Aș fi vrut să fiu și n-aș fi vrut să fiu. Cred că cine sunt acum este perfect. Și cumva, cu riscul de a deranja mai multă lume, pot să înțeleg mindset-ul oricărui om de pe pământ, chiar dacă este abominabil din perspectiva altora, ca un om rău, dar înțeleg și nu mi-aș dori să fiu cineva anume, cred că sunt just fine. Cine sunt perfecțiunea. Era vorba că răspuns pe scurt. Deci Da. perfecțiunea întruchipată. Da, Perfect. da. Ce este țara? Poate fi un răspuns. Hai să zicem matcă. Vrei să spun așa ceva Matcă. poetic? Nu vreau să spui, vreau să răspunzi. De ce ești mândră că ești... Știi întrebarea clară, de ce ești mândră că ești român? Ai o mândrie legată de asta? Aveam. Acum nu mai e mândrie, este acceptare,
Pentru că e o prostie să nu accepti locul în care te-ai născut. Mi se pare imposibil să nu-l accepti. Și să te lepezi de el. Nu mai știu, dar nu mai cred că-l ridic la rang de mândrie. Asta e tot o chestiune de ego, știi că zici, ești mândru că ești român. Accept că sunt român, mă bucur că sunt și atât. Și aș vrea să anulez foarte mult partea asta de loc, știi? Adică dacă ne gândim la unitate și ne gândim Suntem că universali. suntem universal și conștiința comună, încerc să nu mai... Ce este sufletul? Pe scurt, Alex, că mai durează o oră dacă e, că sunt câteva întrebări. Esență? Pot Care să zic și pe lung, dar... Care este cea mai frumoasă declarație de dragoste pe care ai făcut-o? Dar care ți s-a făcut? Hai că și așa aerul e din ce în ce mai dens, adică mai am de 5 întrebări. Aș putea să zic declarațiile lui Fimiu, care sunt, nu știu, venind așa de la mai ales când era mic și avea 3-4 ani, venind de la cineva de la care nu te aștepți, te blochează, îți blochează creierul și ca mamă, oricum ți se pare că e orgasmic. Iar față de declarațiile, sunt și declarații de dragoste de la oameni pur și simplu și asta mi se pare extrem de flatante pentru că sunt oameni pur și simplu. Asta mi se pare mind-blowing, adică super flatant ca cineva să zică că te iubește sau că te iubește, practic, și nu vorbim aici de nimic romanțat. Iar dacă vrei să vorbim romanțat, mie îmi plac bărbații urâți, nu știu dacă, adică nu-mi plac bărbații frumoși, gen Ken și, nu, pentru că am avut atâtea dezamăgiri, dar nu ca și experiențe, ca și... pur și simplu, așa, Da, în momentul în care intram în relație, într-o discuție, toată frumusețea era singurul lucru pe care... Pe dinăuntru. Și atunci, plăcându-mă ăștia urâți, au vorbă bună, da. Știi, adică trebuie să Femeile au inimă? Asta poate părea misogină. Eu nu mai cred mult în femeie și bărbat. Societatea ne duce în direcția aia să etichetăm totul și de aici, dacă acceptăm femeie-bărbat, o să acceptăm toată povestea cu gay, lesbienele și tot așa. Eu cred că e o prostie. Ne ajută să socializăm, dar nu bărbat-femeie, pentru mine e tot una. Ce este libertatea? Știi că lumea are tendința de a spune ce ai luat cu tine pe o insulă dacă pustie. Pentru mine libertatea mi se pare maximum... E un nonsens să mă întrebi, că mi se pare ca aerul pe care îl respiri. Dacă nu ești liber, nu ai nimic. Dacă ești liber, ai tot. Și nu mă refer la libertatea minții și sufletului și nu neapărat la libertate fizică. Mi se pare un must și o definiție a trăirii. Adică libertatea înseamnă totul până la urmă. Care este cea mai importantă muză din viața ta? Mi se pare că fiecare om cu care mă întâlnesc este o muză, pentru că fiecare... De fapt, nu neapărat oamenii sunt muza, ci sunt niște vehicule care transportă inspirație. Spune-mi un eveniment al lumii la care ai fi vrut să fii prezentă. Un fizic. Eveniment, fizic, la care nu? ai fi vrut să fii prezentă, din istorie, din... Băi, cred că am fost prezentă la toate, pentru că cred că în mine e toată conștiința umană și cred că toți ar trebui să gândim la fel. Fizic, așa nu sunt. Dacă extrapolăm și ne gândim la concerte unde se strânge lumea, Și concerte, uite, următoarea întrebare, care este concertul din toate timpurile la care ai fi vrut să fii prezentă? Sunt o grămadă de monștri pe care n-am apucat și, într-adevăr, cred că era o experiență să fie acolo. În toată viața mea, spre rușinea mea, am fost la un singur concert la Paris, la U2. Nu sunt un party animal pentru că nu iubesc mulțimile și mi-e greu să... Me too. Cel mai frumos vis al tău a fost? N-ai cum, cu un geamăn, cu o capacitate de imaginație peste limită să-l întrebi. Nu. Deci, practic, e un nonsens cum ar veni. Ce ai vrut să ai în copilărie și n-ai avut? Marius
Nu cred că a schimbat Alex? nimic. Nu vreau N-ai să schimbat trăiesc nimic, n-ai vrut la să- 20 de ani. Nu vreau să trăiesc la 13 ani. Știu, Nu ai vreau vrut să ai bicicletă Pe vremea și n-ai lui avut? Ceaușescu nu aș fi vrut să trăiesc Alex, în America. ai vrut să ai bicicletă și n-ai avut? Bă, nu știu, că atunci am învățasem să accept că n-am. Ce vrei să zic Care acum? a fost teama copilăriei tale? De moarte. Primul gând despre mamă și prima amintire. Pui niște întrebări, poți să faci o emisiune cu o întrebare din asta. Asta ți-am și spus. Pot să-ți zic că maica mea întotdeauna mi-a dat libertate și e o tipă extrem de cool. Da, termenul de cool. În sensul da. bun, nu trebuie să... Dar pot să ții minte o chestie care m-a marcat, că avea un ruj roșu, eu nu mă rujesc, dar ea avea un ruj roșu și știu că m-a mânjit cu el pe toată fața și m-a certat. Asta mi-a rămas în... Ce nu i-ai spus niciodată și ai fi vrut să-i spui, dacă nu i-ai spus până acum? Maică-mi? Da. Aș fi vrut să-i zic de 1000 de ori te iubesc. Numai că ea face parte din generația care s-a gândit că e mai bine să spună copilului te iubesc pe la vreo 30 de ani și acum este într-o campanie de a schimba sentimente, dar e ușor tardiv, pentru că fac parte din generația copiilor care n-au prea primit te iubesc ăsta așa gratuit. Ce s-ar întâmpla dacă lumea ar comunica numai prin SMS, WhatsApp, online? Păi deja se întâmplă, adică întrebarea asta Cred trebuie să o scot. știi că ai imaginile alea cu extraterestri sau cu capetele lungi și n-au gură. Eu cred că asta ni se întâmplă. Unde și cum ai vrea să te surprindă sfârșitul lumii? Și dacă vrei să fii cu cineva anume. Aș vrea să fiu singură, pentru că... Ce egoist, Pe gemeni cuvântul ăștia. meu de onoare, Geamăni pentru ăștia. că nu cred că am ajuns la capacitatea să îi văd pe ai mei că... Adică știi asta cu aș prefera să mor eu, aș prefera ei să se salveze, dar dacă e sfârșitul lumii și pierd toți, aș vrea să fiu singură ca să mă pot concentra pe trăirea mea. Pe trăirea ta. Nu să fiu o mamă, nici să fiu Să nu soție fii- să fii sau doar tu. copil. Cum crezi că vor arăta copiii ai căror părinți vor fi Google, Yahoo, Facebook, Instagram? Păi acum nu știu câți copii or să mai fie, că... Na. Unde se termină tinerețea și unde începe bătrânețea? Există o graniță care le unește Nu. sau le separă? Eu nu cred în bătrânețe și tinerețe. Nu crezi că ar fi mai bine ca la școală să fie predate lecții de gelozie, de egoism, de vanitate, de trufie? Și ce lecții crezi că ar mai trebui se predate, face- apropo de educația financiară? Se face religie și depinde de profesor. Un profesor bun din 2022 cred că ar trebui să acopere toate punctele astea pe care le-ai spus tu, mai degrabă Bine spus. decât... Prostiile de fiecare zi. Pentru că la școală e o junglă și în clasa, Vlad e în clasa a 6-a, este jungla de clasa a 6-a. În anii mai mici e la fel, în anii mai mari e și mai rău și cred că de acolo ei se echilibrează și practic în momentul de față nimeni nu se ocupă de partea afectivă sub nicio formă la școală. Ce e vinul roșu? De unde vine? Cum și cu cine se bea? Eu asociez vinul roșu cu taurii. Mi se pare că e o chestie hedonistă, mi se pare că e o chestie molcomă și e un consum lent. Există un loc unde singurătatea și libertatea se întâlnesc? În tine. Ce este lumina? Nu pot să-ți dau o definiție romantică. Dar nu cu trebuie romantică. speranță, De ce inspir eu la e- asta? Că ai dat multe foarte fruste și foarte plastice și foarte... Mi se pare o sursă de inspirație pentru poeți, așa dacă o privești la rece nu e mare lucru. Care este definiția amorului tandru? Atingeri de mâini Ce este timpul? nu există. O iluzie. Și dacă ar fi să te întâlnești cu un sfânt al universalității, al lumii, cu care ai vrea să te întâlnești? Băi, nu știu foarte multe nume de sfinți. Ok. Știi că ar trebui să te mai întreb, aș întreba alți invitați la tine, o întrebare pe care nu pot să ți-o adresez, este care e parfumul tău preferat? Băi, asta cu parfumurile e o poveste lungă pentru că pentru noi parfumurile deja nu mai sunt parfum produs, sticlă, cutie și așa mai departe, e o stare. Și dacă o să ajung vreodată la
performanța de a îi face pe oameni să simtă ca noi sau ca mine și să nu mai considere parfumul un accesoriu, o să mă declar un om semi-împlinit. Pentru că îți dă o stare, te duce într-un film, poate să fie companion într-o zi, adică dacă ieșim din terminologia asta sinistră și îl scoatem din ideea de produs, poate să reprezinte foarte multe un parfum. Mulțumesc, Alexandra. Aș fi vrut să nu mă inviți prima, chiar dacă o să mă difuzezi ultima, că puteam să trag și eu cu urechea la ce întrebai și dădeam niște răspunsuri. Nu e adevărat. Ca la carte. Vrei să spun ceva? M-am întrebat. Făceai și aerul condiționat? Nu, aerul condiționat nu există, așa cum nu există timpul. Imaginează-ți pe vremea lui Ceaușescu că nu exista ideea de aer condiționat. Mi se pare și mergeam tare la mare că... cu mașinile, cu geamurile la mașină lăsate, Marius... și asta era tot. Și mirosea a benzină, că aveam caniste de benzină în portbagaj, brânză și roșii. Și roșiile când ajungeau miroseau. Vreau să zic ceva așa de inimă, foarte sensibil vreau să zic, dar mi-ai luat-o cu canistra și cu... Mă gândeam că e foarte flatant pentru mine să mă chem prima, chiar dacă mă difuzezi ultima. Prima. Pentru că înseamnă că îți dau o senzație de confort și de obicei, apropo că toată emisiunea am vorbit de introvert, extrovert, nu credeam că pot să ofer confortul cuiva. În momentul în care te întâlnești cu cineva pe care nu-l cunoști, nu că sunt pregătit și pentru, cum să zic, o crimă în direct, exagerez acum, adică cel din fața mea să treacă la fapte. Dar când știi că e chimie, atunci vasele comunicante comunică. Și hai să închei cu o poezie. Imediat și poezia decurge normal, firesc, și acea pânză de păianjen care a avut firul Viața mea e un roman, devine o pânză, da? În care se prind emoțiile noastre, întrebările noastre, gândurile noastre. Cum se numește podcastul tău? Podcastul lui Marius Tucă. Viața mea e un roman. Păi de ce nu mi-ai zis? Da, de ce trebuia să zic? Mă gândeam, făceam nu trebuie să te gândești. Doamne, știi câte lucruri mișto pot să zic? Da, avem timp, avem alte m-ai luat podcaste. Așa, bleagă, mână moartă, 40 de grade, Aoleu, curg apele pe mine. Nu, uite că am supraviețuit. Concentrarea, vezi că te face să te uiți și de căldură, nu mai transpiri, ești aici. Și oprești timpul. Aș vrea să... Nu fac nicio încheiere, că nu e cu încheiere. Dar când mi-ai zis să fac încheiere, m-am gândit că aș vrea să faci un parfum care să miroase a lume. A lume multă? A lume. Știi când zici un parfum care miroase a lume. Marius, fac niște parfumuri acum, niște concepte de stă mintea în loc. Păi, și aș vrea să zic acum. Zi acum. Dar nu știu cât mă dai. Da, zi. Nu spune. Știi cum miroase parfumul care dar miroase așa cum miroase lumea. Despre asta spuneam, Alexandra. Dacă vrei idei mai multe decât ai tu sau în plus față de alea, caută-mă. Mulțumesc. Mersi. Eu.